Salutare a toată lumea, mă numesc Ovidiu Infinitivini și astăzi să jucăm Piggy pe Roblox. M-am apucat și eu puțin de YouTube și vreau să-mi dați și mie un like și să vă abonați și să scrieți în comentarii dacă v-a plăcut tot ce fac. 2-3 videoclipuri, da? Videoclipuri. Și încep acum să fac mai multe cu Roblox și hai să începem să dăm play, e prost. Dăm play. Trebuie să caut chei. Cangrani. Dacă mă prinde, mor. Și nu vreau să mă fix un videoclip. Frică. Mi-e frică mie. Tu pe fata aia. Poate filmează și ea ca mine. Vorbește. Stă. Eu caut fake. Oh, nu cred. Pot să fiu eu. Hehehe, sunt șmecher. Te omor. Nu fac nimic. Sunt prietenos. Am fugit. Dar tot o să prind. Eu sunt pat și mă... să vezi ce mă mor eu. Dar cum se bucuiește jocul? Bă, prinde tu că nu pot. Așa, prieteni. Eu mă duc pe acolo, eu mă duc pe aici. Tu te duci pe acolo, eu mă duc pe aici. Poate mă duc eu pe acolo. Nu, e. Sau ea. De unde să știu eu. Uite o fetiță. Fetița vine că nu-ți fac nimic, uite. Îți cu minte. Uite, dinozaur. Nu mai zic să dinozauri în 2020. Poate. Mai e în jocul ăsta. Să s-a închis aici frumos, vin toți trei după mine, veniți. Eu sunt liderul vostru. Eu nu mor. Deci dacă era doar unul Piggy, adică un Piggy, cred că nu mai putem să joc. Și închideam filmarea dacă am acum. Vin încoa. Dar nu stăm eu că stau aici. Vine 4-5 și eu stau aici. Și mă speria boule. Mă speria boule. Ca Baba Granny. I see you. Până acum n-am prins niciunul, nici ei, adică... Uite o cheie, nu-i lasă ei. Stau la cheie. Dar mă mir cum de n-am capcane să pun. Înseamnă că nu eu sunt liderul. Poate... Nu liderii. Capcane. Game over. Ok. Am terminat și mai jucam 3-4 runde, cred. Deci să nu uitați să apăsați pe butonul de like și subscribe ca să-mi ziceți în comentarii. Bă, nu mi-a plăcut sau mi-a plăcut. Oricum vreți, vă dau inimă la toate comentariile care îmi ziceți că vă place ce fac eu. Dacă ăia mă jignesc, nu le dau inimă, dar nu contează, măcar hai să jucăm. Deci ăștia tot aici ales, dar și mie îmi place aici, că dacă e un loc mare, trebuie să-i cauți mai greu. Uite că eu vreau pe ăsta. Da, te rog, alegeți. Dacă era cu 2 era bun. Deci nu sunt eu. Simona Cotna sau cum e.
Eu sunt la poliție. A, deci eu eram poliția, deci a venit poliția, eu sunt poliția, da. Polică, uite, cu Banveu am venit. Am cum am pus ăștia Banveu în Roblox. Uite, tot băiețelul ăla care vreau să-l prind. Uite băiețelul ăsta prost. Uite prostul. Că fugi ca iepurile. Ia, ok, is key. Key, cum se zice? Ranga. Mă învăr de o jumătate. Wow! Te rog, să vă minte. Nu mai fac niciodată. Aoleu, și m-a prins. Și n-avem ce face. Și ne uităm ce face ăsta. Vreau să florile sau ce să pune capcanul. Ne-a fost și mie o pizza, te rog. Nu mi-a făcut pizza. Dar am zis că nu mai fac pipi în pat, deci e mai bătut. Uite, bă, prostule, uite o fată în spatele tău și tu pleci, n-ai nicio treabă. Nu pune capcane decât să omoare. Poți când sunt capcanele, omoară omul odată. Și ăsta stă cu spatele bogat, are Robux, eu nu, că sărac. Ei sunt bogați, eu. Sânge, ce are pe el? Nimeni nu știe ce are pe el. Bă, vezi că toți sunt jos la bucătărie să facă pizza. Vede și tu. Te-ai o surpriză mare acolo. Cred. Coi mai sus. Afară. Wow. Am luat cheia din nou. Uite fata, deci o prinde când a văzut-o. Uite că a vrut și să moară, că s-a săturat de viață. Și ăsta are ghearele de lup. Și chilul nu dinozaur. Dinozaurii n-au gheare. Poate în joc? Nu știam. Îmi ziceți în comentarii dacă dinozaurii au gheare. Și cap de porc. Hai că a ieșit ăla dacă e. A ieșit. Da, mă, să mai mor la unul. Normal să mori. Ia. Ce face asta că nu văd nimic dacă vedeți. Nu vine să dorm că stau aici. Trece timpul ăsta. Uite, ăsta dansează. Bai. Până trece timpul ăsta mor. Mai bine să vă uitați decât să joc. Mai greu e să joc. Mai bun e să vedeți. Fără să joc. Uite. Pune 3 capcane. Parcă și nu poate să ocolească. Deci capcane pune numai. Ați recursul pe toate posturile. Se carcă, pune, se învârte. Și pisică de acum. Se învârte. Că se sperie de castrăvete. M-am plictisit. Asta mai mă zice că e bebe, se joacă, dansează în baie, face pizza. Ce să mai zic? E chiar femeia în spate, a omorât-o de bea, pune mai multe capcane decât să o omoare. Mai e ușor să pună capcane să umble ca nebunul, parcă și ca bot. Ia uite unul stă. Nu mai dansează tura.
cap de porc. Cum ar fi să vezi un dinozaur cu o mai cap de porc? Păi dacă stă ceva, cum nu merge? Mă la el cum stă. A capcat, pui mei. A călcat în capcană. Se vede păcășic. Ce umbră, mă. Ia mă, dar asta ce face? Se asta. Hai că mai avem 43, 42, 40, 30, 27, 26, 25, 27, fac. Uite, face la pizza și nu lăsai. Crea o surpriză pentru tine, dar tu ai stricat-o cu capul ăla de porcături. Nu uite. Nu uite. Murit. A căzut și murit. Ei se bucură cu el. Bă, cam atât a fost episodul de azi. Dacă v-a plăcut, dați un like și să vă abonați, să ziceți în comentarii dacă v-a plăcut sau nu. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!